Indicele de confort termic coroborează temperatura aerului cu umiditatea relativă pentru a determina temperatura resimțită de corpul uman. Umiditatea relativă este determinată de cantitatea de vapor de apă din atmosferă. În mod normal, corpul se răcește prin transpirație, proces în timpul căruia apa se evaporă, iar ca urmare căldura reținută se diminuează. Atunci când umiditatea relativă este mare, rata de evaporare a apei se reduce. Aceasta înseamnă o răcire mai lentă a corpului, care reține mai multă căldură decât ar face-o în aer uscat. Pragul critic al indicelui temperatură umezeală este de 80 de unități. Când nivelul se află la această valoare sau mai mare, corpul are nevoie de sprijin ca să se protejeze. În regiunea Moldovei, valoarea critică a fost atinsă în județele Iași, Neamț, Botoșani, Bacău, Vaslui, Galați și Vrancea, chiar de miercuri, urmând ca joi cele 80 de unități să fie atinse și chiar depășite în toată regiunea, inclusiv județul Suceava.